Cum a decurs, cum a decurs operația? Fără probleme. La cine ajung organele? Noi, deocamdată, suntem de la Iași cu Rinichiu. Încă primitorul nu-i selectat. În cursul nopții se selectează primitorul. Înțeleg. O cobori acum? Da, acum am zis. Vine mă uite. Murneasa, cum a fost operația? A decurs fără probleme deosebite. Ce organe a prelevat echipa din București și dacă au fost viabile? De bună calitate. A fost ficatul și un rinichi ducându-se la Iași. La cine vor ajunge? La receptorii care le așteaptă. A fost o șansă și pentru medici mai tineri din echipa noastră să participe la o astfel de intervenție destul de rară în România la ora actuală. La ora actuală să știți că e din ce în ce mai deasă și asta e un lucru bun. Și într-adevăr a fost o șansă și pentru ei să... Dumneavoastră? Rad Zanfir, medic primar chirurg, Institutul Clinic Fundeni. Deci, pacientul a suferit un traumatism craniocerebral prin cădere la domiciliu, suferind de epilepsie, făcând o criză de epilepsie, a căzut, s-a lovit cu capul de un prag. A venit cu un hematom mare, cu dilacerare de substanță cerebrală, frontoparietal drept, a fost operat la neurochirurgie la noi, s-a evacuat hematomul, pacientul nu și-a mai revenit. Dinainte de intervenția chirurgicală de la neurochirurgie, s-a știut că nu mai are nicio șansă. I s-a dat o șansă minimă. În cursul zilei de astăzi a prezentat instabilitate hemodinamică, premoniții pentru moarte cerebrală. S-a înregistrat la ora 14, s-a înregistrat traseul cu moarte cerebrală, traseul de electroencefalograf, cu doamna doctor Bârsan, care face parte din echipa de medici care stabilește diagnosticul de moarte cerebrală de la noi, domnul doctor Dulhai, care face parte din aceeași echipă de pregătire a posibililor donatori, a venit de acasă, a fost sprijinit de domnul doctor Denciu, care a venit și dumnealui de acasă, fiind prima dată când s-a făcut la Piatra Neamț această intervenție. Au fost anunțați Centrul Național care coordonează donarea de organe și de atunci a început tot circul. Au venit două echipe din țară, de la Iași și București? De la București. Cei de la București au prelevat ficatul și în dimineața asta, când vor ajunge la București, se va face transplant hepatic și tot cei de la București au venit, tot de la Clinica Fundeni au prelevat un rinichi și cei de la Iași au prelevat celălalt rinichi. Erau singurele organe viabile? Nu. Deci familia a fost de acord o familie foarte înțelegătoare și au fost de acord să doneze toate organele. Deci cei de la Târgu Mureș, având pacientul, decedatul, având 48 de ani, 49 de ani acuși peste câteva luni, nu au spus că nu riscă să preleveze cordul, s-a luat legătura cu domnul profesor Deac și atunci au rămas ficatul, rinichiul. Și s-au prelevat niște grefe vasculare, niște fragmente din aortă, care pot fi folosite eventual la intervenția de transplant hepatic dacă există vreo leziune de arteră în timpul transplantului. A fost o șansă unică și pentru medicii din Spitalul Județean să asiste la astfel de Deci, intervenție? a fost o șansă unică pentru că noi nu ne-am confruntat niciodată cu așa ceva. Pentru declararea morții cerebrale trebuie o anumită dotare.
Mai întâi de toate ne trebuie un electroencefalograf. Este o cerință majoră. Am avut înțelegere la Consiliul Județean de data asta, deci noi am cerut de foarte mult timp acest electroencefalograf pentru că am fost puși de multe ori în situația cu pacienți care au decedat în reanimare și n-am putut stabili diagnostic de moarte cerebrală. De data asta am fost înțeleși și ajutați și am achiziționat acest electroencefalograf, fără de care nu se putea face donarea de organe, pentru că nu se putea stabili moartea cerebrală. Este o cerință mondială. Plus, dozarea gazelor din artere, sunt foarte multe lucruri cu care am fost dotați ultimele 4-5 luni. Faptul că familia a fost de acord cu donarea organelor este un lucru rar întâlnit în județul? Deci, până acum nu am fost puși în situația de a întreba familia dacă sunt de acord, pentru că nu aveam posibilitatea de a face. Adică, e foarte frumoasă povestea. Toată lumea donează organe sau nu donează organe, dar pentru a dona organe trebuie să îndeplinești niște condiții. Ca să îndeplinești aceste condiții trebuie mai întâi cercetate. Ca să le cercetezi, trebuie să ai anumită aparatură. Și toate se leagă una de alta. Neavând până acum ceea ce ne trebuia pentru stabilirea unui profil sanguin biologic al pacientului, a diagnosticului de moarte cerebrală, deci nu am putut face, nici nu am putut avea curajul să cerem la familie dacă acordul de a dona organe. Deci vreau să vă mai spun ceva. A fost prima dată când s-a făcut la Piatra Neamț, în fine, niciodată n-am crezut că există așa cum să vă spun, o înțelegere a personalului. Au venit de acasă, de la petreceri, din timpul liber, au venit ca să ajute să fie aici, pentru că totdeauna, prima dată, este cel mai greu. Nu știi nici ce vor cei care vin să recolteze, nu știi ce se întâmplă, trebuie să menții decedatul cu anumite tensiuni în timpul. Sunt foarte multe probleme medicale și câteodată, când ești de unul singur, prima dată, mai greu te descurci. Pentru dumneavoastră, un medic experiență de atâția ani, cum a fost? Și am venit de acasă. Am vrut să văd. Da, este altceva. Am intrat și noi, poate ne apropiem mai mult de ceilalți de dincolo, care fac lucrurile astea în mod constant și nu mai reprezintă o curiozitate sau o premieră. Echipele din București și Iași au fost mulțumite de... Foarte mulțumite. Foarte mulțumite și de obicei o prelevare de organe durează de la 4 ore, cam 4 ore. La noi a durat exact 2 ore jumate. Deci, cu toate că am fost foarte mulți, nu ne-am călcat pe picioare unei pe alții și ne-am sincronizat. Și chiar au fost mirați așa și de primirea care le-am făcut-o și de modul cum suntem dotați.